Asta se crede tramvai. Fantastic. Poate nu mai ajungi la meciul României, Doamne ferește! De ce stai ca prost acolo? Creier. Mi-am arătat like, domnule, băi, sunt smart oamenii ăștia, nu ca mine, băi. Mamă. Iar o pe ăștia pe mijloc. Le-a luat cheful de viață. Alta tai care vrea să moară. Ce se întâmplă cu ăștia? Doamne. Deci bulevardul ăsta. Ce bulevard? Camiresu. Doamne, e plin de bătrâni, bușorogi, senili. Doamne ferește. Cum fix două femei care sunt de vârste mijlocii, tinere mijlocii, au trecut pe unde trebuie și moșii ăștia senili au trecut pe... Nu, îmi pune prea multe întrebări existențiale în viața asta, nu. Chiar îmi pune eu prea multe... Da. Prea multe. Nu știu. Eu îți dă vină. Poate nu mai ajungi la meciul României, Doamne ferește! You are colorblind? It's red. It's red for you. You're gonna kill someday. Doamne, e roșu, nu mai vedeți culorile? Nu țineți la viața noastră? Nici dumneavoastră nu vedeți culorile, așa e? Ia uite, bă, nimeni în București ăsta nu vede că e roșu la semafor. A, dracu viață, nu? Vă calcă moartea, dracu! Doamne ferește, băi, deci câți au trecut? 5, 6? Frate și copii! Asta e educația pe care o primesc de la părinții ăștia de 30 și puțin. Generația aia bună, rău, cum îi cheamă? Mileniali, aia educați și ăia, da, nu mai zic, facultăți și munci, da, mă rog. Da, în contextul în care roșu nu mai reprezintă nimic din punct de vedere legislativ și rutier pentru oamenii ăștia, fie că stă mașină, motor, scooter, bicicletă, pieton, nu, să murim în pana mea pe capete. Da, este în prima țară în Europa la așa ceva, la accidente și omoruri rutiere. Lasă-o dracu de treabă. Să nu beliți cariciu, doamnă! Deci, vă dați seama senilitatea de care dau dovadă acești doi oameni și vă zice ce. Unul la mână, au trecut printr-un loc în care scrie foarte mare și clar trecere desfințată. Doi la mână, nici măcar s-au uitat dacă este semafor sau ceva, nu. A trei la mână sau efectiv au fost surprinși de faptul că din dreapta lor veneau mașini. Nu știu dacă le-ați văzut reacția, dar gen erau, what? De ce stai ca prost acolo? De ce stai ca prost acolo? Doamne! Doamne, lumea e bolnavă! Lumea e bolnavă! E roșu! Am înțeles! E roșu! Am înțeles! Hai de mama noastră! De uite-i bă, nene! Toți moși senili! Fantastic! Îmi place! Cineva l-a bușit bine pe ăla! Haide! Haideți, doamnă, traversați sau nu? Luați-vă pastilele, că nu sunteți bine. Haideți, doamnă, vă rog. Nu să măcar sunteți hotărâtă.
Doamne ferește! De ce, doamnă? Uitați aici trecerea, doamne! Să-mi explice cineva de ce fac oamenii ăștia. Care-i scopul? Care-i avantajul? Că mai multe chinui, să-mi bag picioarele de nu. Spaima drumurilor ele. Schumacher zici că ești? Mai spart? Uite că strâng pe roșu. Mișto pe roșu. Superb. Ia uite, bă, că strâng pe roșu. Ia uite toți oamenii ăștia ratați. Doamne ferește. Aveți o treabă. Da. Am lăsat-o. Jur că nu i-am zis nimic. Acum tot îți dă vină, nu? Hai mă, frate, chiar nu i-am zis nimic. Pe bune. Putea să grădească pasul. Da, când durerea în cur e mare, prostia e și mai mare apare la unii. Ce ratat. Ce face ăsta, mă, în mijlocul drumului? Uite-l pe ăsta. Asta se crede tramvai. Fantastic. Ce face omul ăsta? Ești un pic diliu. Bine că v-ați asigurat, bravo!